Bună ziua, frumoși mei, ce mai bine ne revedem, dragii mei. Astăzi vom vorbi despre de toate. În această etalare vom vorbi despre iubire, despre bani și despre sănătate. Bineînțeles, ca de obicei, începem cu iubirea pentru cei care aveți deja o relație, să vedem care este atmosfera sau care sunt energiile din punct de vedere emoțional, sentimental în această perioadă. Iunie-iulie aș spune, pentru că suntem deja la jumătatea lui iunie, așadar începem cu cei care aveți o relație, toți cei care aveți Soare, Luna, Ascendent sau Venus în zodia Gemenilor. Să vedem care este energia din punct de vedere emoțional. Caleașca, foarte frumoasă carte, 2 de cupe, wow! Și 6 de spade. Sunteți pe drumul cel bun, îmi vine să spun, un unic obiectiv pentru cele două persoane. Ambele persoane din această relație au obiectivul de a evolua, a crește această relație. În ciuda impedimentelor sau în ciuda zbuciumurilor care au avut loc în relația voastră, vedem o intensă un intens chef de muncă, de luptă, dacă vrei, da? Ambii parteneri au același scop, să rezolve problemele din trecut, să treacă peste ce a fost urât, rezolvând, da? Șasele de spade este o carte pe care ne arată un bagaj, poate fi traumatic, experiențe urâte, vorbe spuse care au făcut rău, da? Care au produs răni, dar nu, aici nu se cere în șasele de spade nu ne vorbește despre a trece peste ca gâsca prin apă așa, nu. Se referă la faptul că într-adevăr avem un bagaj între noi, s-au întâmplat lucruri, ne-am spus anumite lucruri, relația n-a fost tocmai pe roze, dar vom putea trăi cu ceea ce ne-am făcut unul celuilalt în momentul în care obiectivul este hai să luptăm pentru relația asta, hai să facem să fie bine, da? Să facem să fie bine aici. Șasele de spade se îndreaptă către o zonă liniștită, da? De la zbucium la liniște, da? Să ajungeți la liman, într-un fel sau altul. 5 de bâte, soarele și 3 de monede. Pare că ambii parteneri au decis sau vor decide în această perioadă să-și rezolve toate diferențele. Diferențe, când vorbim despre diferențe, este eu spun alb, tu înțelegi negru, eu spun negru, tu înțelegi alb. No. Fiecare aici cumva o ținea pe lui la un moment dat în această relație. Apărând soarele în acest context, ne spune că sunteți pregătiți să renunțați sau să vă eliberați de acele o țin pe-a mea, da? Vedem intenția ambilor parteneri în a face echipă, în a vindeca, în a transforma, dacă vrei. Soarele vine cu tot felul de, cu această energie de eliberare, transformare, optimism, iubire, tot ce înseamnă pozitiv pentru a face ca totul să fie bine, da? Vedem intenții foarte, foarte interesante și plăcute. Îmi place ce văd, dragii mei, la voi, mă bucur să văd acest aspect. Hai să vedem. Obiectivul este fericirea, pentru că avem aici conexiunea între caleașcă și soare. Moartea, wow, mari schimbări se produc la voi. 7 de cupe și 4 de bâte, foarte frumos ce vedem. 10 de monede la capătul cărților, dragii mei, gemeni, ce să zic. Voi cei care aveți o relație, toată traiectoria asta în această perioadă, toate eforturile, toată lupta pe care o duceți, toate neînțelegerile care au existat între voi, au un obiectiv foarte clar, transformarea relației. Vorbim aici despre, probabil, a face
schimbări, ambii parteneri trebuie neapărat să intre profund în mintea lor subconștientă, să zicem așa, sau în idealismul pe care îl are față de partener. Dacă tu ți-ai idealizat un tip de partener, să zicem așa, întotdeauna, chiar dacă aici vorbim despre relații, da? Tu sau inclusiv partenerul tău, fiecare dintre voi aveți un ideal de persoană cu care, cum ar trebui să fie relația voastră de cuplu. Dacă tu ai idealizat, nu știu, imaginea ta ideală a unei relații fericite este X, aici e vorba de, vezi dacă într-adevăr este viabil ceea ce tu idealizezi. Imaginea pe care o ai, imaginea idealizată a unui partener sau a unei relații, îmi vine să spun să o inspecționezi foarte bine, da? Și să vezi dacă într-adevăr e viabilă sau nu, e reală sau nu imaginea aia. Pentru că dacă noi vrem aici să avem pe Brad Pitt cu, ce știu eu, cu comportamentul lui Keanu Reeves, nu știu, zic și eu niște tâmpenii ca să mă înțelegi, da? Vreau să mai fie și, ce știu eu, să nu se ducă prin alte părți și să fie trup și suflet. Pentru mine, vezi dacă este viabil în partenerul tău așa ceva. Și partenerul tău, bineînțeles, are și el tipul de imagine idealizată a unei partenere, de exemplu. Pupă sau nu pupă? Cu ce ai lângă tine? Pentru că aici e momentul să-ți transformi tu cum, ce imagine ți-ai făcut față de partener sau față de relații. Pentru că atunci reușim în sfârșit când vedem dacă noi trăim într-o buclă de iluzie sau de cap în nori și îmi imaginez că așa tu trebuie să fii, da? Așa trebuie să fie relația noastră, așa trebuie să fii tu, ca eu să mă simt bine în relația asta, atunci nu putem să construim niște baze sănătoase pentru că ne alimentăm din iluzie și atunci în momentul să vedem, să observăm, să ne observăm pe noi ca să ne schimbăm tipul telenovelic pe care îl avem în capul nostru, da. Aici este vorba despre o muncă la care ambii parteneri sunt dispuși, da? Ambii parteneri sunt dispuși să facă aceste eforturi atâta timp cât își observă propria telenovelă. Da. Există varianta pentru unii dintre voi să vă alimentați din credința că sunteți lângă sufletul pereche. Scoateți capul din nor și încercați să trăiți cu picioarele pe pământ și să conștientizați că indiferent dacă este sau nu sufletul tău pereche, tu ai ales această persoană să ai o relație cu ea. Trebuie să-ți asumi partea ta de muncă pentru a satisface, de exemplu, nu știu, a participa ca relația să fie, ca partenerul să fie fericit, a participa să construiești baze solide, deschizându-te, comunicând despre, ok, eu mi-ar plăcea, nu știu, să simt asta în relația noastră, vorbiți între voi, aici e vorba despre nu trăi doar cu gândul, vai, nu, noi suntem suflete pereche și ne iubim și facem și dregem și, nu, exclus telenovelă, picioarele pe pământ și participare asiduă și continuă la scopul care este comun în a lupta pentru fericirea acestei relații. Dacă tot sunteți uniți sau v-ați ales unul pe celălalt, faceți în așa fel încât să vă schimbați mentalitățile, să renunțați aici, da, îngropați odată trasul ăsta, unul în stânga, unul în dreapta, încercați să faceți toate eforturile posibile să schimbați aceste tensiuni dintre voi. Renunțați la a avea dreptate. E ca și cum aici ni se spune, știți, fraza aia e foarte interesantă, mie îmi place mult fraza aia, vrei să fii fericit sau vrei să ai dreptate?
Dragii mei, este o etalare extraordinar de pozitivă, ne arată această energie închegată a unei familii care, într-adevăr, familii sau relație, care, într-adevăr, ambii parteneri își doresc același lucru, să muncească și să lupte pentru a fi fericiți și pentru a construi, pentru a se reconecta, a face această echipă închegată în care unicul scop al relației este soarele, fericirea, da? Fericirea, iubirea. Foarte frumoasă etalare, foarte frumoasă etalare. Îmi place ce văd și mă bucur și sper să fie pentru cât mai mulți dintre voi. Hai să vedem ce ai singuri. Gemenii singuri, burlaci sau separați, bineînțeles. Luna iunie-iulie. Care-i treaba, dragii mei, pe plan emoțional pentru voi? Doamne ajută să vedem că apare cineva și să vedem care sunt circumstanțele și cum va fi acel cineva, să zicem așa. Hai să vedem. Pași de monede, pași de cupe, wow! Și marele preot, mare compromis aici între două persoane, vedem. Pentru unii dintre voi ar putea să fie legat de cineva de la locul de muncă. Nu știu dacă sunteți deja, se înfiripă ceva între tine și cineva de la locul de muncă. Sau poate s-a înfiripat, sau sunteți acum pe teren de tatonare, da? Ne tatonăm unul pe celălalt să vedem oare ce găsim constructiv. Ce putem să creștem sau la ce compromis putem să ajungem între noi doi. Avem doi paji. Pot fi persoane la început de drum, adică poate sunteți foarte tineri, amândoi, da? Unul mai romantic, poate fi o zodie de apă aici, pentru unii dintre voi poate fi un rac, scorpion, pești. Pentru alții dintre voi poate fi o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, dar aici vedem cumva intențiile. Unul este mai, hai să spun așa, mai sensibil, celălalt este foarte realist. Fiecare dintre voi, încercați să vă căutați locul între ceea ce spun. Marele preot fiind prezent, ar putea să ne vorbească despre acel compromis dintre două persoane. Ambii parteneri vor ceva sau caută ceva serios. Dar simt că sunteți în momentul tatonării, încă nu s-a înfiripat cine știe ce. 7 de monede, turnul, 9 de monede. Insist să spun că ar putea să fie pentru mulți dintre voi legat de locul de muncă sau, nu știu, proiecte pe care le aveți în desfășurare cu alte persoane prin intermediul unei persoane puteți să cunoașteți această persoană dacă n-ați cunoscut-o deja. Pentru unii dintre voi e posibil să fi existat deja această tatonare, să fi încercat să faceți ceva, să vă compromiteți fiecare dintre voi, dar au eșuat niște rezultate aici, ca și cum rezultatele n-au fost acelea pe care voi le-ați crezut. Nu a funcționat pur și simplu și ori continuați să fiți borlaci sau continuați să ziceți ok, nu am mers cu persoana asta, n-am avut feeling, n-am avut aici o conexiune între noi, mă centrez în continuare, da? Sunt deschis, sunt dispus să cunosc pe altcineva, doar că în momentul de față sunt compromis mai mult cu mine. În cazul în care sunteți în această tatonare, după cum am spus, îmi vine să spun să încercați să renunțați la așteptări. Lăsați lucrurile să curgă, pur și simplu să vedeți ce se poate, cu ce vă puteți alege de aici. Pentru că pare că ambii parteneri au sau caută ceva serios. Doar că nu e momentul să grăbiți nimic. Dați-vă libertatea de care aveți nevoie, fiecare dintre voi. Avem aici 9 de monede, ne arată burlacul sau burlățica fericită, să spunem așa. Dacă fiecare dintre voi sunteți mulțumiți că sunteți burlaci,
Dați-vă voie să, nu știu, să tatonați, să vă, da, tatonați, nu știu, mi-a rămas cuvântul ăsta în cap. Dați-vă voie să se înfiripe ceva între voi, dar nu o luați atât de în serios. Lăsați cumva lucrurile să decurgă așa, de la sine îmi vine să spun, fără să faceți niciun fel de fixație că trebuie să fie așa, pentru că aici sunt niște așteptări, ca și cum dacă tu, mereu zic același lucru, dacă tu plantezi cartofi, trebuie să iasă cartofi, nu are cum să iasă ceapă. De aia vorbim aici despre renunță. Turnul îți spune renunță la a aștepta ceva de la relația asta sau de la persoana asta. Dă voie timpului să vezi care poate fi evoluția, pentru că în timp, cu 7 de monede, dacă avem răbdare, vom vedea cu adevărat dacă e mai bine să fim singuri sau să încercăm să ne compromitem cu persoana asta. Da? Cam despre asta este vorba aici. Hai să vedem ce mai avem. As de bâte. Judecata, mare trezeală aici. Cineva înțelege mult mai multe lucruri în această perioadă. Unul dintre cei doi aici, pentru unii dintre voi, dragi mei, ori tu, ori celălalt, veți vedea cu claritate dacă sau veți înțelege de ce vă simțiți atras de persoana respectivă. 6 de spade avem aici. Aș spune să încerci să nu mai asociezi trecutul sau să nu, cumva să nu compari, nu știu de ce simt. Nu compara ce ai trăit în alte relații sau nu compara persoana asta cu alte persoane cu care ai avut o relație în trecut. 6 de spade este un bagaj traumatic în iubire, pentru că aici vorbim despre iubire, indiferent care au fost sau cum a fost tipul de relații pe care le-ai avut înainte, nu încerca să compari. Pur și simplu e ca și cum ți se spune, dă-ți voie doar să experimentezi. Nu căuta din prima, vai, vreau ceva neapărat sigur, cu o persoană care să se compromite. Nu, dă-ți voie doar să experimentezi. Pentru că vei da seama dacă această persoană este sau nu potrivită pentru tine. Poate exista o atracție acolo, între voi doi, asul de bâte. Poate că tu crezi că persoana asta vrea doar ceva fizic cu tine sau poate te simți doar atras și nu-ți place altceva la persoana asta, doar atras fizic de persoana asta, altceva parcă nu știu, e ceva ce cineva se va clarifica în privința atracției pe care o simte față de celălalt. Nu știu dacă neapărat te satisface doar faptul că te simți atras fizic, ci pur și simplu aici mie mi-arată faptul că tu vrei mult mai mult de la această persoană sau vrei altceva, nu doar fizic. Doar că există această energie de comparație. Și aici este ce tu trebuie să fii foarte atent, că e posibil ca în tine să se dea de fapt să se producă un dezechilibru în care să nu știi sau în care să te aștepți ca persoana asta să fie cumva și nu este așa cum tu îți dorești, așteptările astea care parcă nu se împlinesc. Ideea este mie vine să spun, dă-ți voie pur și simplu să existe, dă-ți voie să vezi unde poate duce experiența asta. Este o experiență, da, pentru unii dintre voi. Dă-ți voie să-ți eliberezi pasiunea în cazul în care doar te atrage doar fizic sau te atrage doar ceva la persoana asta. Nu-ți dori din prima mai mult. Nu e vorba de graba strică treaba aici, pentru că nu văd grabă. Văd pur și simplu niște piedici pe care le ai între a mă lăsa cumva dus de val de atracția pe care o simt, indiferent ce tip de atracție este, și dorința de a vrea mai mult
sau a vrea altceva de la această persoană. E ca și cum clarifică-te, trezește-te un pic din visare, pentru că unii sunteți așa idealiști. Pajul de cupe este foarte idealist. Și aici, în acest context, există conotația, insistența acestor cărți să ne destupe conștiința și să ne facă să vedem de fapt realitatea așa cum este și să o luăm așa cum este. Nu să încercăm să o facem frumoasă sau să încercăm să o idealizăm și să nu intrăm sau să nu avem răbdare, să lăsăm flacăra să crească un pic mai mult. Deci sunt foarte multe subtilități în această etalare, dragii mei. Dați-o voie să fiți realiști, mie vine să spun. Nu vă mai iluzionați, ăsta este cel care, din punctul meu de vedere, se compromite. Ăsta e cel care, sau asta e, da, persoana asta, femeia asta este cea care am visat-o de nu știu cât. Nu, dă-ți voie, ok, ai cunoscut persoana, lasă lucrurile încet, încet să iasă câte un fericel din această tatonare, pentru că eu simt tatonare. Dă-ți voie să tatonezi întâi și apoi, încet, încet, lucrurile se vor schimba. Nu-ți dori din prima ceva mai mult. Nu pot să zic altceva. Lasă trecutul ăla acolo, nu te mai ghida după ce a fost în alte relații, nu compara persoana asta cu altele, pur și simplu dă-ți voie să trăiești sau să vezi, da, realitatea acestei persoane. Foarte interesant aici la voi. Hai să vedem ce avem pe partea cu bănuții pentru această perioadă. Gemeni, Soare, Luna, Ascendent sau Venus în Gemeni, bani și sănătate. Iunie-iulie. Sar cărțile, pare că e mai multă agitație pe plan material aici la voi. Nu mă lasă să le amestec. Ok, o secundă să încercăm să ne conectăm la partea financiară și sănătate. Nouă de bâte. Soarele și luna. Soarele și luna. Îmi place când iese soarele și luna pentru că este foarte, hai să zicem așa, vizibil, într-un fel sau altul, că te confrunți cu niște greutăți, cu niște obstacole. Soarele încearcă, într-un fel sau altul, să-ți lumineze calea, ca tu să poți să vezi că, chiar dacă treci printr-o situație tensionată în această perioadă din punct de vedere financiar, sau poate pur și simplu e o perioadă greoaie la locul de muncă, încărcată și așa mai departe. E ca și cum încearcă pur și simplu să o iei așa cum e. Nu face o dramă din asta. Nu știu de ce vine să zic asta. Nu te agăța de frici, îmi vine să spun, sau de neîncrederea că nu se mai termină odată perioada asta. Soarele vine cumva cu un fel de eliberare și vine și spune, ok, e o perioadă complicată. Poate este o perioadă incertă în care tu nu știi când o să ajungi să ieși din situația asta. Dar soarele spune, fii optimist, încearcă să vezi partea plină a paharului dacă vrei, încearcă să fii cât mai detașat posibil, să nu stai în această energie de greutate. Este o energie de greutate aici. 7 de bâte, 5 de bâte, 9 de cupe.
Pentru unii dintre voi ar putea să fie ceva personal, legat, ori voi o luați personal. Sunt persoane în jurul vostru care, poate ești într-o competiție la locul de muncă, nu știu, poate proiectele pe care le ai sunt, într-un fel sau altul, există multe afaceri de genul ăla sau multe pe piață de genul ăla, da? Și faptul că e complicată situația, faptul că îți este greu să, da, nu ajungi la succes pentru că este obstaculizată calea, să zicem, e greu să ajungi la acel succes, dar nu o lua personal, îmi vine să spun. Da, poate că ai un loc de muncă unde trebuie să fii competitiv, unde trebuie să fii așa să demonstrezi. E vorba de a demonstra, e vorba de, ți se spune un sfat cumva aici, fii competitiv, demonstrează tot ce ai mai bun în tine, nu cădea doar în latura în care, aoleo, nu o să reușesc să ajung în vârf niciodată în firma asta, aoleo, nu știu, proiectul meu nu o să meargă niciodată pentru că sunt foarte mulți pe piață care fac același lucru, deci e cumva nu o lua personal. E loc pentru toată lumea, e ca și cum, domne, și eu când am început pe YouTube am zis, aoleu, unde intru eu între atâtea persoane care fac tarot, între atâtea persoane care fac același lucru pe care vreau să-l fac și eu, ce mai caut și eu aici? Da? E vorba de persistă, dar nu la personal că lucrurile nu merg pentru că e prea multă competiție. E loc pentru toată lumea, îmi vine să spun. Tu pur și simplu fii competitiv și pune-te în valoare aici. Ți se spune să te pui pe tine, să dai tot ce ai mai bun în tine. Lasă-ți fricile, lasă, nu știu, iluziile sau lasă, nu știu, foarte multă temere aici cu luna. Lasă traumele din trecut, unde ai avut eșecuri sau ce știu eu, unde nu te-ai simțit tu confortabil. Tu pur și simplu fă ce trebuie să faci. Dacă nu ai un loc de muncă, pentru că aici e posibil să vorbim despre unii dintre voi că sunteți atât de stresați, Noule de bâte este o carte care, într-un fel sau altul, ne vorbește despre stres, pentru că este cartea de dinaintea 10-lui de bâte, care înseamnă greutate, stres foarte mare. Noule de bâte ne spune chiar dacă nu ai în momentul ăsta sau poate de mult timp nu ai un job, e ca și cum ți zice, mai rezistă un pic. Tu poți. Acum, faptul că avem luna aici prezentă ne vorbește despre frica. Frica că nu o să reușesc să-mi găsesc ceva de muncă. Soarele spune, dă drum odată, repet, dă drumul o dată la frica de a nu găsi, la frica că nu vei găsi ceva de muncă. Pune mâna și îndrăznește, într-un fel sau altul aici, ca și cum luptă să intri în competiție. Înscrie-te la toate concursurile sau la toate, nu știu, pune CV-uri pe peste tot unde, chiar dacă sunt foarte mulți pe același loc. Nu are importanță, pentru că fiecare venim cu ceva în noi, ca și cum fiecare cu norocul lui. Tu pur și simplu depășește-ți acele frici și intră în competiții. Nu are importanță cât sunt pe același loc. Niciodată nu se știe care este locul unde te vor alege pe tine. Da. 6 de monede. Lumea, foarte frumos. Și rege de monede. Dragi mei gemeni. Aici avem regele de bâte, un alt lider. În momentul în care tu reușești să te deconectezi într-un fel sau altul de fricile tale, să nu le mai bagi în seamă, să fii competitiv și tot ce am spus până acum, ce crezi tu? Ia uite, na, cum se așează lucrurile, vei primi o recompensă. Nu e vorba că vine cineva să-ți dea, ia de aici 100 de lei că n-ai bani de pâine. Nu, aici e vorba despre se așează lucrurile, Doamne. Se termină nebunia, se termină lipsa banilor, și se începe aici un nou capitol. Ofertă de muncă, aici vorbim despre succes. Această carte a lumii
s-a așezat pe aceeași linie cu soarele care tot despre succes ne vorbește și s-a așezat pe aceeași linie cu acest 5 de bâte la mijloc, care mie vrea să-mi spună că dacă tu te eliberezi de fricile alea și intri în competiție și rămâi pe piață acolo cu proiectul al tău, aici vorbim despre un succes. Poate nu-l vezi acum, poate să-l vezi după, nu știu, un an de zile. Cartea Lumea ne poate vorbi despre un ciclu întreg de un an de zile. Poate vei ajunge să strălucești mai mult începând cu luna august. Deci aici vorbim despre anumite lucruri care, pentru că aici avem zodia leului. Deci trebuie să înțelegem că, indiferent cât ne este de greu și cât de multe obstacole par că avem în viața noastră din punct de vedere financiar în această perioadă, dacă rămânem puternici, da? Că e o carte de putere. Dacă rămânem puternici și intrăm în competiție sau rezistăm acestei perioade, aici vorbim despre, în sfârșit, o împlinire. Da? Începând, aș spune că lucrurile se vor mișca mai bine începând cu luna august în viața voastră. Cam asta e ceea ce vedem pe plan financiar. E foarte pozitivă, îmi vine să spun etalarea, doar că trebuie să vă învingeți acele frici, dragii mei. Din punct de vedere al sănătății, putem să vorbim și despre sănătate, că ar putea să existe anumite sau să fie existat anumite probleme de sănătate pentru unii dintre voi. Aș spune în special dureri mari de cap, pentru că această persoană are o bandă pe cap, mult stres, poate sistemul nervos foarte mult afectat, da? Din cauza stresului. Acum, în momentul în care facem conștient, aducem din inconștient în conștient tot ce ne-am făcut singuri, că poate ne-am făcut singuri, în anumite momente cădem în depresie sau, nu știu, stăm foarte multe luni de zile, de exemplu, într-un stres puternic, devenim sau cădem în depresie. Da? În momentul în care suntem conștienți că sistemul nostru nervos a fost foarte activ și ne-am provocat într-un fel sau altul acel stres sau acea depresie și devenim conștienți, băi, mi-am făcut-o cumva cu mâna mea, dragii mei, atenție, nu mă judecați înainte să termin. Nu vorbesc despre faptul că tu ți-ai inventat așa să te stresezi și că ți-ai produs singur o depresie pentru că ți-a venit ție așa pe chelie să te stresezi. Nu vorbim despre asta, vorbim despre o perioadă foarte încărcată în care tu nu ai știut să, hai să zicem așa, să faci față sau nu ai putut să faci față acele perioade, sistemul tău nervos a clacat și ai căzut în depresie, iar acum ești sau devii conștient și spui, băi, uite ce, dacă aș fi făcut altcumva sau dacă nu m-aș fi stresat atât de tare pentru acea chestie. De ce zic aici? Pentru că aici au fost mici căcaturi, îmi pare rău să vorbesc așa de direct, dar au fost mici căcaturi care s-au făcut foarte mari. Certuri de rahat în care fiecare o ține pe a lui. Nu știu, nu are importanță că a fost cu cineva din familia ta, că te-ai certat cu vecinii, că te-ai certat cu prietenii. Acele mici picături care nu fac decât să ne îngreuneze și mai tare și să ne pună în funcțiune, să ne agite sistemul nervos. Da? Dar niciunul dintre aceste persoane cu care tu ai intrat în conflict nu a lăsat garda jos. Tot a ținut-o în continuare fiecare pe a lui. Și bineînțeles că ce facem atunci? Cădem unde? Cădem în acea depresie despre care vorbeam. Da? Acum, dându-ți seama, probabil, cu soarele, se va întâmpla așa un miracol, îmi vine să zic, și îți vei da seama că, băi, m-am stresat degeaba și m-am certat aici cu toți vecinii sau am intrat în conflict care trebuia sau putea fi evitat. Deci aici tu vei conștientiza foarte multe lucruri în privința acestor conflicte care ți-au afectat sistemul nervos. Da? Și aici este vorba despre, îmi dau seama
și zic, ok, ia stai să mă liniștesc eu. Nu mai trebuie mie să mai intru în povestea nimănui, nu mai trebuie mie să intru, să o țin pe a mea și să mă simt cumva o victimă. Ce fac? Pun capăt tuturor acestor căcaturi, că îmi pare rău, dragii mei, dar na, așa sunt eu mai țărancă. Îmi place să vorbesc așa direct. Închid capitole, nu mai stau eu la discuție cu XY care încearcă să mă provoace, pentru că poate fi provocare. Nu mai țin cont de acele rahaturi și pun mâna și mă centrez pe mine. Să am eu grijă de mine, să am eu grijă de sănătatea mea, să mănânc eu ce vreau, să-i dau ce vrea corpul meu, îl ascult și am grijă de el. Îmi vine să spun, mă centrez pe mine, pur și simplu. Da? Mă centrez pe a mă echilibra eu. Nu vorbim despre o problemă de sănătate fizică. Vorbim despre dacă au fost probleme de sănătate fizice sau accentuat în dureri de cap, migrene foarte puternice care probabil nu treceau nici cu pastile. Vorbim despre probabil o perioadă în care tot timpul te loveai, nu vorbim despre fracturi, dar te loveai, ba aveai o vânătaie, ba te împiedicai și te juleai, ba, nu știu, poate fiind în această profundă depresie, poate unii dintre voi abia vă dădeați jos din pat, deci vorbim despre corpul, s-a resimțit foarte mult, dar a fost încărcătura din punct de vedere nervos. Și de-aia vorbim aici despre, nu vorbim despre o boală, vorbim pur și simplu despre alterarea sistemului nervos care te-a făcut să se vadă, bineînțeles, și în corpul tău, dar acum, aducând din subconștient în conștient toată această poveste, nu vei face altceva decât să te centrezi pe tine, ca să poți să îți revii din punct de vedere al sănătății. Nu pot să spun altceva. Cam asta e ceea ce vedem. Îmi place ce văd la voi. Foarte frumoase toate talorile, nu mai am altceva. Vă pup cu mare drag. Ne vedem, dragii mei, data viitoare. Ceau!